Bună, sunt Olga Tempe. Când nu îți place ceva la cineva, de fapt nu îți place la tine. Nu poți afla mai multe despre tine fără să citești foarte multe cărți. Chiar dacă nu ești pasionat de lectură, de dezvoltarea personală sau evoluția ta spirituală. Dacă te simți frustrat într-o anumită situație, te supără prezența cuiva, ești nemulțumit de performanțele colegilor, te indignează veniturile celorlalți și nu îți place comportamentul sau stilul vestimentar la alții, cred că îți dai seama la cine stă problema. Oamenii vor fi oglinda ta. Vei vedea la ei doar ceea ce nu-ți place la tine. Te va deranja doar ceea ce tu nu ai reușit să rezolvi. Și prin exemple vreau să ilustrez mai bine despre ceea ce vorbesc. Dacă consideri că ai o problemă cu aspectul tău fizic, vei observa doar această particularitate la alții. Dacă ți este ciudă că celălalt arată mai bine, fiindcă poate are grijă mai multă de el, îi vei arunca niște replici. Ăsta parcă nu are nicio problemă. Cred că o duce foarte bine. Și îți pare rău că tu nu poți fi ca el. Întrebarea este, tu ce faci în această privință? Nu da vina pe probleme. Fiecare are provocările sale. Dacă ești singur și îți cauți un partener de viață, vei vedea pe stradă doar cupluri fericite ținându-se de mână. Și apoi, criticul din tine va spune, cu ce este el sau ea mai bun decât mine? De ce nu pot să-mi găsesc și eu pe cineva? Câtă nedreptate! Dacă vezi pe cineva foarte furios și te irită atitudinea sa, îi vei spune că nu are educație și îi lipsesc cei 7 ani de acasă. Dacă analizezi un pic exemplele menționate, îți vei da seama că tu conții toate acele particularități. Nu ești mulțumit întotdeauna de aspectul tău și poate îți dorești să arăți mereu impecabil. Te deranjează că nu ai un partener și poate îți dorești și tu pe cineva alături. Și te indignează faptul că nu ești stăpân întotdeauna pe situație și uneori acționezi fără să gândești. Când începi să fii mulțumit așa cum ești, nu îți va mai păsa de felul cum arată celălalt. Dacă ți-ai găsit jumătatea, nu vei mai observa atâtea cupluri fericite pe stradă. Dacă reușești să rămâi calm într-o situație frustrantă, nu te va mai deranja atunci când colegul tău va face o criză de nervi. Îți vei da seama că se simte foarte prost și că nu știe alte modalități de a rezolva pe cale pașnică. În loc să-l judeci, îl vei compătimi. Și așa îți vei da seama că tu ți-ai rezolvat unele probleme pentru că nu te mai lași afectat de ceea ce se întâmplă.